Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Să vedem pe dragoste, bani, carieră, dar și surpriza pentru tine. Să vedem pe dragoste. Bun, Marea Preoteasă. Se pare că aici există o conexiune în care nu este nevoie de cuvinte. Voi doi vă simțiți foarte bine unul pe celălalt. Gândiți la fel, simțiți la fel. Spuneți același lucru deodată. De asemenea, văd aici pentru unii dintre voi fie o relație secretă, fie faptul că împărtășiți niște secrete, împărtășiți niște informații. Însă, pentru alții, văd aici faptul că niște secrete sunt ascunse în această relație. Ceva se întâmplă aici. Da? 7 de bâte. Da? Văd și provocare. Văd și provocare. Emoțiile clar există, sentimentele există în această situație. În schimb, ceva este ascuns aici. Hai să vedem ce urmează. Ce urmează este Împăratul, foarte frumos, o arcană majoră, o legătură cu zodia Berbec pentru unii dintre voi. Văd aici o decizie importantă care se va lua în dragoste. Dacă ești o persoană singură, văd faptul că vei hotărâ să ai o anumită atitudine față de dragoste. Vei înțelege că este cazul să te respecti mai mult. Poate chiar în momentul de față urmărești această citire și cauți un răspuns. Intuiția ta ar putea să te ghideze foarte mult în acest moment. Da? Totuși, Împăratul și Împărăteasa, ambii vorbesc despre teorie. Ambii vorbesc despre promisiuni care sunt făcute aici, în relația asta. Doar că nu știu cât sunt spuse și practic. Da? Aici oricum se ia o decizie. Dacă ai legătură cu o persoană mai masculină din fire, este o persoană sigură pe ea, care are anumite reguli, o persoană care știe bine ce vrea de la viață, persoana asta va lua atitudine. Da? Totuși, văd aici și puțină toxicitate. Fie tu vei dori să afli ceva despre acest om și nu-ți va plăcea ceea ce vei afla, fie este vorba despre cineva care se va interesa de tine. Să vedem despre ce este vorba cu Împăratul. Totuși simt aici o atitudine rigidă. Este ca și cum nu prea o să mai comunicați. Luna, o legătură cu zodia Rac, Pești sau Scorpion. Cineva ascunde niște secrete aici. Luna vorbește despre certuri, despre discuții ciudate. Poate chiar o decizie care se ia undeva la o vreme de seară. Da? Și văd aici un eveniment care se va întâmpla și care vă va lăsa pe amândoi fără cuvinte. Dacă ești o persoană singură, vezi că sunt șanse să apară cineva, dar este o persoană ciudată, este o persoană rigidă. Dacă ești singur sau singură și tot nu apare cineva în următoarele 24 de ore, problema este aici la tine și anume că nu prea comunici, ești foarte rigid sau foarte rigidă, ești foarte dur cu tine, asta văd aici. 8 de monede de puterea, o legătură cu zodia Leu. Aici văd că voi veți lucra împreună pentru ceva anume, veți repara ceva, fie relația, fie veți face o activitate în comun. Da? Poate cineva nu-ți răspunde la telefon pentru că lucrează sau pentru că este prins într-o activitate. Nu văd ceva deosebit în relația asta în următoarele 24 de ore, ci mai degrabă e acea energie cum că pe de o parte lucrurile sunt bune, pe de altă parte nu sunt bune.
aici. Văd pe cineva care se află într-o așteptare foarte mare. Da? Legată de casă, de familie, legată de o călătorie îndepărtată, ceva legat de un câștig financiar, o legătură cu zodia vărsător. Pentru unii simt aici că este o relație la distanță. Hai să vedem și oracolul ce îți transmite pentru dragoste. S-a întors o carte. Un bărbat mai în vârstă. Da? Poate să fie vorba despre o relație mai veche sau despre o persoană puțin mai dificilă. Da? Cineva care dorește să-și impună puterea. Da? Și cineva care își dorește această schimbare. Să vedem în continuare pe bani ce urmează, carieră, să vedem despre ce este vorba. Asul de cupe. Te simt foarte mulțumit, împlinit cu ceea ce tu ai în momentul prezent. Văd un nou proiect care a apărut, o invitație, un nou început, ceva valoros. Banii sunt ceva sensibil pentru tine în momentul de față. Fie ai probleme financiare, fie unii dintre voi la muncă, da? Ați așteptat un răspuns de undeva anume. Ați primit o invitație, o ofertă, ceva aici este. 2 de pământ, asul de spade. Da, uite, tu nu prea știi ce să faci. Să mergi pe acest drum, să nu mergi pe acest drum. Încerci să convingi pe cineva de ceva anume. Pentru alții, mai simt aici cu asul de cupe, cu marea preoteasă, faptul că tu ai o viziune diferită asupra materialității, asupra materialului în general vorbind. Vezi lucrurile diferite. 10 de foc avem aici, da, 10 de foc. Urmează o perioadă foarte aglomerată pentru tine. Probabil vei avea foarte multe lucruri de făcut în următoarele 24 de ore, văd aici. Pentru că tu ai un vis pentru care lucrezi, da? Ai un vis pentru care lucrezi, văd bani, văd succes financiar și văd faptul că vei reuși să rezolvi această problemă. Bun. Poate ai de plătit ceva, o factură sau ceva anume. Uite, vei avea niște discuții foarte importante, foarte intense din punct de vedere profesional. Și văd aici o propunere pe care cineva ți-o face. Sau poate o propunere pe care o refuzi. 8 de bâte. Despre ce discuți? Uite, este o discuție în secret aici sau este o discuție ascunsă pentru unii dintre voi. Da? Văd o legătură cu următoarele zodii, Capricorn, Taur, Balanță. Da? Cineva rămâne aici fără cuvinte. Sau cineva evită să comunice cu tine. Cineva nu știe cum să-ți spună. Văd o persoană supărată. Aici fie că tu refuzi ceva anume, da? Fie este vorba despre o regulă care se impune, despre o veste pe care o afli și care inițial nu-ți place. Dar văd aici faptul că această decizie de a aștepta, această decizie de a sta și a te gândi puțin la sufletul tău, pentru că nu profesia este totul de cele mai multe ori, acest aspect te va ajuta. Să vedem oracolul ce-ți spune. Oracolul îți spune despre frici. Da? E o teamă aici, deci ție ți este teamă în legătură cu o situație. Și ai de făcut o alegere și nu prea știi ce să faci în această relație. E vorba de un proiect. Da? E vorba de ceva mare. Hai să vedem care este surpriza pentru tine. Ce-ți spun cărțile? Care e surpriza ta? Surpriza ta este 9 de foc. O frică, o teamă, o așteptare. O teamă.
Pentru că eu văd aici niște cuvinte frumoase pe care tu le primești. Da? Văd aici fie o problemă de sănătate a unei persoane care se rezolvă, fie văd aici oboseală. Deci atenție foarte mare pe partea aceasta. Și avem arcana majoră, tentația, 15. Este clar aici că surpriza vine din zona materială pentru tine. Surpriza poate să țină de o pasiune pe care o ai, dar ți-aș recomanda să nu te supra-soliciți și ți-aș recomanda să îți lași teama deoparte, da? Pentru că, uite, văd aici un blocaj. Asta e surpriza, blocajul. Și o nedreptate din partea unui rege de bâte, din partea unei afaceri sau din partea unei persoane care știe bine să negocieze. Da? Hai să vedem ce avem aici. 7 de pământ. Da, surpriza este o așteptare în care ești pus sau în care ești pusă. E ca și cum îți e teamă de ceva. Hai să vedem despre ce este vorba. Să clarificăm puțin. Poate să fie și faptul că persoana asta te manipulează. Da? Vezi că e cineva care te cam manipulează pe aici, pe de altă parte. Uite, văd o senzație de singurătate, de abandon, o problemă de sănătate văd pentru o persoană, posibil pentru un bărbat. Văd agitație pentru alții. Da, deci e un stres legat de o problemă de sănătate a unei persoane. Deci surpriza asta este ori o supra-solicitare, deci atenție pe sănătate, fie surpriza ține de o relație toxică sau chiar de o problemă de sănătate a cuiva. Da? Bun, și poate să fie ceva legat de un drum. Hai să vedem și oracolul ce spune. Ce-i cu surpriza? Uite, schimbare, da? Control. Cineva, da? Va reuși să mențină controlul, da? Și uite, văd bani, abundență. Deci tu vei reuși să preiei controlul, dar te vei obosi foarte mult, fie luptând pentru omul ăsta, fie insistând să vă vedeți, da? Totuși eu văd aici o nouă iubire, da? O nouă iubire și văd și o persoană geloasă. Poate cineva e gelos pe tine, da? Sau invidios, invidioasă. Atenție pe așa ceva. Da? Pentru că ori tu îți dorești libertate și cealaltă persoană încearcă să te controleze, ori celălalt își dorește libertate și tu încerci să controlezi această persoană. Să vedem și un mesaj din partea îngerilor. Decepție. Cineva poartă o mască falsă în această relație. Și uite, cineva încearcă să controleze situația. Să o ducă într-un anumit loc. Fie tu, fie celălalt. Să vedem pe surpriză. Surpriza este că cineva va lăsa lucrurile să curgă de la sine, cineva nu se va mai implica într-un anumit sau într-o anumită situație. Foarte curând se va lua o decizie. Și uite, văd aici că fie tu vei renunța la o fostă relație care nu mai este de folos, fie persoana la care tu te gândești poate să renunțe. Da? Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te aștept cu drag să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.